și bine v-am regăsit la un episod, la o nouă serie de Turn of Wars cu Andrei. Domnul Andrei, ce faci, mă? Am început, hai că am început. Bun, bă, da, iar se vede chestia asta. Roșu, bă. Bun. What the fuck? Bun, hai. Uai, ce mă enervează că nu pot să... Bă, de fapt, bag. Nu pot să bag și prind, de ce? Cum? Trebuie să pui blocuri, hai. Și pe aceea să tragi coarcul în ăștia. Haide, hai. Punem blocul random, nu? Bă, ce faci, mă? Punem blocul random. Eu pun oricum, se poate. Nu pot spar, mă, asta. Bă, dacă mă spar, mă dă. Hai, bă, fă un zid. Uite, lavă. Hai, cază, nu cază. Dar și ce are dacă cad în lavă? Da, cază. Jucăm pe favoritul nostru, Rex. Da. Că am ieșit de pe Hypixel, că n-am plictisit de scout, ce naiba. Nu? Da. Am jucat atâtea până am făcut 20 de kill-uri pe episodul. Am început ca să ne luptăm. Da, trebuie să tragem coarcurile. Te drept. Shit. Oh, shit. Asta e cu noi, bă. Tu stai cu noi? Fuck! What the fuck? Cum a venit, mă, ăla? Nu, uai, cum o tras în mine. Cu sabia era. What the fuck? Nu știu. E război! Haide, Îmi place războiul! taci. Stai puțin. L-am prins pe unul de l-am rupt. Da. Taci. Ce faci, bă? Bă, dar unde sunt ăștia, mă? Nu știu, că sunt pe două ceancuri. Și eu. Nu văd nimic. Oh, shit. Nu, fac. Să nu mă nimerească. Te-ai nimerit odată? Nu. E doar unul, am văzut, uite. Hai să mergem ce? Uite-l pe ăla. L-am Oh luat. my god. Gata-le, pe unul l-am nimerit. Și eu am nimerit mai mulți. Oh my god. M-a nimerit pe mine Și pe acum. mine. Fac- Ok. Gata. Doar o dată pe mine m-a nimerit. Și pe mine. Bă, noi avem mai mult. Noi avem mai mult decât el. Știu, uite 29 și cred că noi câștigăm echipa noastră, nu? Ai, de construcție, mă. După aia, cine face? Construim acum. El Andrei în ăla! Deci eu am voie să vin la ei pe acolo, pe la teritoriu. Bă, da, am voie. Ce dracu, cine tot sparge? Ăștia când trag cu arcul. What the fuck? Gata, l-am nimerit pe unul. Am nimerit doi. Încă unul am nimerit. Ăla cu sapi. Haideți mă Oh my aici. god. Opa. Oh shit. Și am decis eu cu Andrei. Bă, unde ești, mă? Uai, ce era să mă arunce? Am decis eu cu Andrei să... De fapt, n-am decis eu cu Andrei. Am decis să... Am decis să filmez... M-a nimerit pe mine. Am decis să filmez fiecare zi câte 2 episoade. Da, doar în vacanță. Mă rog. Da, așa, și Când avem timp filmăm. Da, totuși filmează doar unul pentru cât timp. Încă unul, mă. acum avem mai mult că suntem în vacanță, nu? Da, putem să filmăm Câte 2 episoade pe fiecare zi. sau mai multe, 3 episoade. Da. Că nu avem ce face. Știu. Mai filmăm și un Speed Builders. Și Da. tot azi. După o nimerit pe mine. Eu de 3 ori mă nimeresc sau 4 ori. Asta e a doua oară. Ok, E a treia. Pare că mă nimeresc. asta e a doua. Da, noi începem să scădem mult. Nu, cu ce să scădem? Build time, hai. Hai. Că zici acolo, 20 de secunde. Haide. Bă, nu credeți că muzica la Minecraft e cam tare, de fapt, sună. Da, și ne luăm copyright. Ok, am dat-o mai încet și am dat și astea mai încet. De fapt, nu le las așa normale. Nu m-am dat astea mai încet ca să ne auzim și noi, nu? Bun, l-am nimerit pe ăla care avea skin-ul lui Bercea. Bă, nu l-am nimerit pe ăla. Ce dracu? Bă, tu ești acolo în față? Da, mă. Eu conduc. Ai. Ce m-a prins unul. Holy shit, unde să ieși la lavă? Holy fuck! Holy fuck you shit. Gam. Ai, l-am prins încă pe unul. Mă, cât sprint, mă.
Nimeni nu... Opa, nimeni nu trece de mine. Holy fuck! Nu. Fuck you. Fuck Ok. you. Fu. Pe mine m-a nimerit. Astea două, mea a doua. Holy shit. Nu mă nimerești tu. Asta e a ta 5. Bă, dar... M-a nimerit a treia oară. Bă, da, destroyer ăla, 751, ăla ne nimerește. Bă, eu l-am bătut. Bă, iară, bă. Destroyer ăla. Destroyer, da, mă. Și pe mine, de multe ori. Bă, da, bă, că a început să evolueze, mă, are 29 și noi avem 33. Da, uite și tu cum trag ăștia. Destroyer, du-te, măta! Dar numai ăla trage, bă. Dă-te, mă, de destroyer. A, ne bat! Ia! Ăștia ne bat, bă. Uite-te și tu cât ne-a bătut. Doamne. Tipul de builder. Băi, bă, serios? Bă, da, mă tragi și mie. Hai, repede. Bă, pierdem, 700... Build time-ui? Da, dacă a scris acolo în chat. Mă enervează, că suntem acum cu mult în urmă, bă. Trebuie să facem așa un zid, chestii, nebunii. Da, știu. Destroyer ăla e cel mai... Tare de aici. Dar eu l-am bătut de multe ori pe Destroyer. Ok, fuck this. What? Cum? Cum dă mai? My god, ok. Uite, uite-l pe ăla care are schimb Iată. percea. Holy fuck, m-a nimerit. Atacat! Taci. Cum a nimerit. Am nimerit pe ăla cu skin de bercea. Mamă, pe am evoluat noi. Bă, dar chiar, uite. Eu Oh my god, câștigăm, bă. Serios, dacă nu. sunt pe 2 ceancuri, eu nu mai văd nimic, serios. Eu nu prea îi văd pe ăștia. Că... Nici, eu sunt pe 2 ceancuri eu. Și eu, Bă, dar tot Destroyer mă... dar e bună la două ceancuri, dacă e laptop, nu? Da. Dar eu pe calculator sunt pe 8 ceancuri, normale. Că dacă suntem pe laptop... Am câștigat! Am câștigat! Let's fucking go! GG, bă! GG, Hai cu atât cu acest episod, bla bla bla, hai zile tu. cam atât și cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și pa, pa! Hai bă să filmăm acum altceva și bagă-l.